Nouă lupte de K1 și Pride au putut să urmărească spectatorii care au ales să-și petreacă seara de sâmbătă la Sala Olimpia. Gala Real Fighting Challenge a debutat cu 2 meciuri de kickboxing cu sportivi de clasă B, aspiranți la profesionism. Sibianul Ionuț Natea l-a învins pe Alex Isai din Arad, iar timișoreanul Claudiu Casan a trecut de George Grigore din Râmnicu Vâlcea. Fetele de la gimnastică ritmică și aerobic au deschis show-ul profesionist. Luptătorii și-au făcut apariția în scenă asemenea celor din marile competiții ale lumii și nici show-ul din afara scenei nu a lipsit. În prima confruntare a serii, rusul Alexander Deschamps i-a pus probleme mari arădeanului Bogdan Ban. Când toată lumea aștepta finalul și victoria rusului, românul a reușit un procedeu care l-a făcut pe adversar să abandoneze. Destul de greu, trebuie să te pregătești din greu și să ai foarte mare încredere în tine. Te așteptai la să fie atât de greu meciul? Nu, sincer nu. Mai credeai în victorie la un moment dat? Te domina? Dacă nu credeam, poate pierdem. Ce procedeu i-a aplicat la sfârșit? Armbar se numește în engleză, este luxarea cotului. Asistat de invitatul special al serii, olandezul Hans Stringer, Daniel Jicu a avut viață grea cu sibianul Alex Normeșan. Arbitrii au avut mari probleme să desemneze câștigătorul. În cele din urmă, timișoreanul s-a impus la puncte. La categoria grea s-au înfruntat în stilul K1 Toni Caița și lugojanul Daniel Gheorghe. Ultimul l-a înlocuit pe hunedoreanul Ghiță Ioniță, care a anunțat cu 2 zile înainte că nu mai poate ajunge la gală. Bănățeanul a reușit însă să facă spectacol și a învins prin knockout în prima rundă. Cât de grea a fost lupta din seara asta? Obositoare, având în vedere că eu sunt luptător de mixed martial arts. Pentru mine este mai dificil cu regulile K1. De ce ai ales să lupți în K1? Adesea n-am avut decât să luptă cu mine decât în regulile K1 și am vrut să fac un meci, să am un meci de experiență în picioare și am ales și acest meci. Te așteptai la victorie înainte de limită? Sincer, nu prea, dar am vrut să câștig înainte de limită. Ultimele 3 confruntări ale serii au avut în prim plan luptători timișoreni. Adrian Mitu, Raul Sechei și Adrian Stoiți s-au alăturat lui Traian Carciuc pe lista învingătorilor înainte de limită. Cred eu că publicul a câștigat foarte mult. Le mulțumesc gimnastelor care s-au prezentat foarte frumos în ring. Real Fighting Challenge a trecut dincolo de o competiție de arte marțiale, reușind de această dată să fie o competiție a sporturilor. Am reușit după numai 7 luni de zile să venim cu cea de-a doua promoție Real Fighting Challenge și le mulțumesc tuturor partenerilor mei. Un mare plus este faptul că în ring s-a văzut o evoluție spectaculoasă a sportivilor. Publicul a reușit să înțeleagă exact ce se întâmplă aici, dincolo de ceea ce vedem, ceea ce se întâmplă între cele 4 mănuși.